știi? Și-a găsit partener. Ia uite, dă cu lava. Nu? Cookie, vezi să mănâncă. Încet, încet. E vrea în brațe, e frică. E frică. Portos, ce faci, Portos? Hai, fii cu minte, Portos, că o să plece Cookie, uite, pleacă din cauza ta. Aoleu, te dărâmă. Da. Portos, fii cu minte, Portos. Cookie? Ah, nu. Băi, Se simte amenințat. Cookie! Mă, bestie mică, mă! Portos. Ai, ce mișto! Păi da, noi îl aducem ca să alerge. Că e problema. Hai, mă, grăsanule, ai obosit? Nu! Nu! Ia-te! Frumos! Cookie! Nu! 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 Nu-i frumos! Portos. Cookie. Cookie, n-ai voie. Vine la tine și cere ajutor! Portos. Fii cu minte, Portos. Portos, fii cu minte, Portos. Cookie, nu-i frumos? Ce să faci? Ia uite! Ce să mai vorbim? E, nu cu laba! Nu cu laba! Nu cu laba! Ce faci? Nu cu laba! Portos. Cookie! Portos. Portos. Nu! Nu! Cookie! Nu! Nu! Bă, nu mă da cu laba! Lava în cap. Da! Vine la tine și cere ajutor! Nu! E frumos! Mare. E frică, mă! Nu! Portos, ce faci? Nu! Nu! Portos, Portos.